Andrei, comentezi. Ui! Ei, Andrei, tu comentezi. La mini. La mini. Ui! Cine văd? Deci că asta ne joacă mie în cartier. Ai înțeles? Nu mai cum. Andrei, eu zic să mai mergi să mai ieși tu ultimul gift, că... Să vezi, că asta trebuia. Deci că mă sună mare scris, ești Veyron? Cine? ID 61 mă sună și mă întreabă, ești Veyron? Lăză-l pare să se foc, lăză-l pare să te foc. Le-ai zis ceva lui ăla de mine? Vrei să comentezi? La mine? Ui! Deci comentează în chestia asta. El nici Aurel, dar comentează la ăștia mai mari ca el. Nu-i așa, Andrei? Glumească. Îmi zăpăciți lui leac cunuțul la fotbal. Dacă ai văzut să vrei că ne jucam bine cu nuțul? Vedeam aurit feliuță. Deci ce-a făcut?